Calea spre o dantură sănătoasă a devenit mult mai accesibilă pentru locuitorii din Șoldănești după ce în oraș a fost deschis un centru modern de imagistică dentară. Proprietarea centrului, Ana Furdui, lucra la un spital de stat în momentul în care afla despre lansarea programului de granturi pentru tinerii de pe ambele maluri ale Nistrului. Ideea mi-a venit încă de când eram studentă la universitate, ca orice idee a venit spontan. Univa stătea la mine așa pe planul 2, însă după ce am terminat universitatea, rezidențiatul în domeniul imagisticii, mi-am amintit de această idee. Cu banii obținuți, peste 10.000 de euro, a cumpărat un ortopantomograf utilizat pentru diagnostic dentar, cu ajutorul căruia specialiștii obțin o imagine panoramică a întregii danturi. Aparatul de ultimă generație a fost adus tocmai din Franța. Oferirea grantului implică și contribuție proprie. Fiind sigură de succesul afacerii sale, Ana a luat și un credit bancar pentru reparația centrului medical și procurarea unor echipamente de care mai avea nevoie. În raionul nostru nu mai există astfel de aparataj, nici în raioanele vecine nu există. A fost o amplasare strategică, bună. Afacerea Anei Furdui a dat un nou impuls dezvoltării stomatologiei din Șoldănești. După ce a fost deschis centrul, unul dintre medicii din localitate a început să facă și implanturi dentare. Cu ajutorul ortopantogramei, noi putem mai concret să depistăm toate dereglările, deci toate patologiile care sunt în cavitate bucală și totodată ajută la un tratament efectiv și de calitate. Clienții vin nu doar din Șoldănești și Rezina, dar și de la Camenca, Râbnița și alte localități din stânga Nistrului. Noi avem pacienți permanent, nu există să nu vină din la Râbniță, Rezina, orașele apropiate, chiar și vin din raionul Camenca, se tratează la Cotiujeni și vin la noi pacienții. De la deschiderea centrului, peste 2000 de persoane i-au trecut pragul, unii venind aici pentru consultații repetate pe tot parcursul tratamentului pe care îl urmează. Pentru copii, costul serviciilor e de 2 ori mai mic. Și pentru că afacerea merge ca pe roate, tânăra antreprenoare visează să o extindă. La prima etapă planifică să cumpere un ultrasonograf modern, iar centrul să presteze o gamă mai variată de servicii. Cu atât mai mult că studiile pe care le are îi permit să lucreze la orice aparat medical de diagnostic.